Hai să vedem cum transformăm o singură sămânță într-o fermă uriașă în doar un minut. Începem simplu, plantăm o sămânță și îi spunem: hai să crească mare și puternică și uite ce se întâmplă. Wow, ferma mea pur și simplu explodează. Privește cum cresc plantele astea gigantice și fructele strălucesc sub soare. Morcovi, roșii, porumb. Totul apare ca prin magie și e gata de recoltat. E o adevărată explozie de culoare și viață. Acum vine partea cea mai bună. Vindem totul. Uite cum vin cumpărătorii și banii intră instant. Monedele pur și simplu zboară spre mine și pot să-mi extind ferma și mai mult. E incredibil cât de repede poți să progresezi. Vrei și tu să ai succes garantat? Atunci joacă Grow a Garden. Nu uita să te abonezi la Nefer23 pe YouTube pentru mai multă distracție ca asta.